Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou joc pe canal. Jocul ăsta se numește Pixel, nu știu cum. Jucam Minecraft, doar că și super șmecher că în el poți să te joci cu alții. Acum e un Minecraft combinat cu un CSGO. Uitați grafica e ca în Minecraft. Și jocul e ca un CSGO. Da. Am o folie pe care nu știu, nu. Mă bucur că am descoperit aplicația asta și vă rog să vă abonați rapid și cu toată drăguță că n-a zis de aplicație și mulțumesc foarte mult. Că vă mulțumesc ne pică la acest un skin, yes, un skin nou. Deci că e ăla din Halo 4. Pe unde chiar e ăla din Halo 4. Nu m-am jucat acum. Și aici am deja sumeturile. Eu iubesc la nebunie mea asta, îi dau go. Scuze că să mai am prin filmare. Și acum filmez dimineața că la 1 o să merg la o mod și o să filmez acolo cum o să mă joc cu prietenele Alesia, Drive Ahead și o să râdem, o să zicem Justin Bieber. Ori frumos. Join the game. The game, join the game, let the game. Bă, și jocul ăsta bă, s-a văzut la jocul ăsta. Nu mă joc de jocul ăsta. Parcă personajele rămân încet. La omor, Mario. Ce e asta de Mario? Mario, mangiarlo. Du-te încolo. Sunt bine. Șali. Asta te omoară imediat. Să știu de... Nu o să o minute. Lăsați. Acum 3 clipuri. Acum se încarcă pe YouTube. O să fac un loc să mă arăt acum și cum Carlos Gamer, așa, mulțumesc, chiar mulțumesc că m-am durat, m-am făcut să mă gândesc, m-am uitat și la clipurile mele și am murit de râs, făceam clipurile ca un retardat. Ce să fac, bă, dacă mă bate ăsta, nu mai avem nici nuanțe. Dacă mai dă un gol, nu știu cum. Gata. Gata.
m-a apărat cum? Dacă au arme de... Na, ce să mai... Erau și mai mulți, că m-am luptat singur cu ăștia. Ce-au făcut ăștia din echipa noastră? Dacă ies unul, noi temea. Maria. Dacă au fost și mai mulți, ce să le facem? Bă, pe bun acum. Am o strategie de a ne duce într-o scoate sniperul. Cred că asta e cea mai ușoară strategie din lume, dar asta e cea mai bună. Dar dacă sunteți doi într-un și sunteți prieteni și vorbiți pe Skype, felicitări! Mulți felicitări pentru că... Nu! Pentru că dacă vine unul de jos și dacă ești unul singur și vine unul de jos, te face mor, te face jale și problemă mare. Cine Dumnezeu este? Dumnezeu. Unii mai zic Dumnezeu, mă încerc. Dar și Dumnezeu e tot aceeași chestie. Ce altă? Butterfly. Vedeți, dacă se dă ocazional. Gata, mortul. Era gând acum. Am murit ca un prost. Cum ne-a luat asta? Fraze moarte. Că am murit amândoi în același loc. Și știu că fac clipuri de 20, dar fac și așa. Poate o să fac un clip special de o oră. Când o să ajungem în 10 ore, am să fac un clip de o oră, 2. Dar ne-a ajutat și eu, că erai mult. Bă, cum au venit s-au spanat? Picior care mă fac. O să stau aici. Vapor, da? De ce mor ăștia? What? De ce mă lasă să o seneacă asta? Nu știu să noapte. Canibal. Cine-i până și barul ăsta? Gata. Și chiar m-a amuzat cum am jurat cu Carlos Gamer, îți mulțumesc foarte mult. Când m-am motivat, m-am uitat și la clipurile mele vechi, am murit de râs. Și eu când ne filmam ziceam, ok, cred că o să le placă. Și de fapt m-am speriat de groază, râs de am murit.
Deci că glumeam cu voi, făceam chestii din astea. Și acum vrea să mă apuc de YouTube ca lumea. Să fac și eu. Că eu știu mine, cred că pot. Cred că pot să fac și asta. Că e foarte... 1, 2, 3... Așa. Da, așa.